Bun venit pe Box to Box! Eu sunt Vlad și aici vorbim despre Formula 1. Să începem! Dacă ați ratat cursa de la Melbourne de weekendul trecut, nu vă faceți griji, vă povestesc eu tot. Și dacă ați văzut-o, hai să vorbim despre ce a însemnat cu adevărat. Un scurt rezumat. Mercedes a dominat, Ferrari a dat un bar strategic, campionul mondial Norris a terminat pe 5, Verstappen a pornit de pe locul 20 și Oscar Piastri, singurul australian de pe grilă, a ratat cursa de acasă înainte să se înceapă. Înainte să se înceapă, nu în turul 1, înainte. Deci, da, a fost un weekend nebun. Dar, hai de la început. Sâmbătă în calificări, Russell a luat pole position fără prea multe probleme. Antonelli, colegul lui de 18 ani, pe locul 2. Mercedes, front row total. Până aici, totul conform așteptărilor. Dar Verstappen a ieșit din primul segment de calificări. Prima eliminare în calificări din ultimii ani pentru el. Mașina i-a blocat brusc roata din spate la intrarea în curba 1. Fără nicio avertizare. A zburat direct în perete. Verstappen a declarat după că nu a mai simțit asta în viața lui. A apăsat frâna și roata din spate s-a blocat complet. Nu știe de ce, dar a pornit din spatele grilei, locul 20. Duminică, înainte de cursă, a fost record la spectatori la Melbourne. Peste 450.000 în weekend. Toți veniseră să-l vadă pe Oscar Piastri, singurul australian de pe grilă. Piastri pornea de pe 5. Iese pentru turul lent înainte de grilă, intră în curba 4, schimbă viteza și brusc 100 de kW de putere electrică îi vin dintr-o dată în roți. Mașina scapă de sub control, lovește bordura și intră în perete. Ce avem? Mașină distrusă, cursă terminată. McLaren a explicat ulterior că a fost un spike de energie electrică necontrolat. Deci, o problemă cu noile regulamente 2026. Zac Brown, șeful McLaren, stătea pe zidul boxelor cu mâinile la cap. Andrea Stella, directorul tehnic, la fel. Iar Norris, colegul lui, a întrebat pe radio: ce s-a întâmplat cu Oscar? Ok, cursa în sine, 58 de tururi, 2 virtual safety car-uri, o strategie Ferrari care a făcut lumea să urle la televizor. Iată 5 cele mai importante momente. Turul 1, Leclerc pleacă de pe locul 4 și până la prima curbă este deja primul. Ferrari are cel mai bun start de pe grilă, asta era știut. Russell pierde poziția, Hamilton urcă de pe 7 pe 3, iar primele tururi sunt un haos total. Piloții se depășesc ca la karting. Turul 12. Hadjar, coechipierul lui Verstappen, se retrage. Intră virtual safety car. Mercedes cheamă imediat ambele mașini la boxe. Pit stop rapid, anvelope noi. Ferrari rămâne pe pistă. Leclerc și Hamilton nu sunt chemați la boxe. Decizia asta a costat podiumul lui Hamilton și potențial victoria lui Leclerc. Dar la momentul respectiv părea o strategie agresivă, să rămâi cu anvelope vechi și să faci o singură oprire până la final. Tot în turul 12, Verstappen, care acum urcă prin clasament de pe locul 20, primește prin radio o lecție despre cum funcționează mașina lui. Inginerul lui Verstappen îi explică pas cu pas ce buton să apese la repornirea după virtual safety car. Deci cel mai bun pilot din ultimii ani primește instrucțiuni ca la primul curs de condus. Asta arată de fapt cât de complicate sunt mașinile noi. Turul 25. Mercedes iese din boxe în față după ce Ferrari face pit stopul târziu. Leclerc și Hamilton pierd pozițiile față de Russell și Antonelli și de acolo Mercedes controlează cursa, iar Ferrari nu mai poate recupera. Și final de cursă, Russell câștigă cu aproape 3 secunde față de Antonelli, Leclerc pe 3, Hamilton pe 4, Norris pe 5, Verstappen de pe locul 20 pe locul 6. Remontada impresionantă, dar la 54 de secunde față de lider. Red Bull are probleme mari. Hai să vedem cum arată campionatul după prima cursă. Norris, campionul mondial în exercițiu, pe 5 cu 10 puncte. Russell pleacă deja cu 15 puncte avans față de el. McLaren nu a marcat punctele echipei. Piastri 0. Dezastru pentru campioana constructorilor din 2025. Mercedes domină campionatul constructorilor după prima cursă cu 43 de puncte. Ferrari pe 2 cu 27, diferența este deja semnificativă. Și acum partea cea mai importantă pentru voi. Săptămâna asta deja o nouă cursă. China, Shanghai, de pe 13 până pe 15 martie, adică vineri începe deja. China e specială din două motive. Primul,
e un weekend cu sprint, adică vineri o singură sesiune de antrenamente, imediat calificări pentru sprint. Sâmbătă avem sprintul, apoi calificări pentru cursă. Mai mult haos, mai multe puncte și mai multă dramă. Al doilea lucru pentru care este specială, circuitul de la Shanghai e complet diferit față de Melbourne. Are o dreaptă lungă de 1,2 km, una dintre cele mai lungi de pe calendar. Asta înseamnă că mașina de desfășurare a puterii electrice contează enorm. Dacă Mercedes are avantaj la motor și pe dreapta asta, ne putem lua adio de la suspans. Dar Ferrari speră că Shanghai îi avantajează mai mult. Leclerc a spus clar că echipa a ratat strategic la Melbourne, nu la viteză. Mașina era acolo. Și anul trecut, tot la Shanghai, Hamilton a câștigat prima cursă pentru Ferrari la sprint, dar înainte să fie descalificați. Asta e deja altă poveste. Deci, întrebarea pentru China. Mercedes confirmă dominația sau Ferrari se trezește? Și iată un rezumat rapid. Russell câștigă la Melbourne, Mercedes locul 1 și 2, Ferrari pierde strategic, Leclerc este pe 3 și Hamilton pe 4. Piastri, cea mai tristă poveste a weekendului, Verstappen de pe 20 pe 6, impresionant, dar Red Bull are probleme. Și vine China vineri, sprint în weekend. Urmăriți! Dacă v-a plăcut episodul, dați un subscribe și trimiteți unui prieten care urmărește Formula 1. Eu sunt Vlad și asta a fost Box to Box. Deocamdată atât. Pa! Ne vedem după China!